S-a trezit cu mort în casă. În dimineața zilei de 28 iunie, Raisa Muntean din satul Găuzeni a relatat la comisariatul de poliție că în așa numită Casa Mare l-ar fi găsit decedat pe soțul său. Eu mai scurt m-am dus la femeie. M-a chemat la nânsă că eu adeu să mă duc să-i ajut acarai niște gunoi. Și el a rămas culcat în Casa Mare pe pat. Și băiete nu era acasă. Eu am când am venit, zic că ai uitat pe unii. Deci că eu când am uitat, nu era acasă. Și el vine așa pe la poartă, la nou, iese acolo, fântână vine pe acolo. Și el nu știe unde el, că el nu era acasă. Dar mă duc așa mahala, cum ești sus, că zici că mama nu-i la mătă, că eu când am venit, în tine sunt vă trei chicături de sânge și tata și mama nu știe unde. Și de mine, eu adeuze, în seara așa m-am sătit pe lijan și m-am culcat. Eu n-am știut că el e mort în casa mare. Când adeuze, mă scol, mă duc în dâns, el așa cu cămieșa ridicat până ei și ea. Și nu, pentru că doarme acolo, nu știu că e mort. Mă sau mie, prin cea de vrem, că mă stat acolo, nu știu cu noi. Și când m-am întors înapoi, zic, el mai lăsul așa, mușat la scol. Și mă duc când și trag așa două palme și te fac, zic, scoate și apuc-te de lucru. Și când m-am uitat, el era mort răs. Și de eu nu știu nici, eu n-am văzut nici. Deplasată la fața locului, grupa operativă a comisariatului de poliție a stabilit că răposatul ar fi decedat în rezultatul unei maltratări crunte, ori pe corpul neînsuflețit erau vizibile diverse leziuni. Atât vecinii, cât și rudele apropiate povestesc că soții Muntean deseori se certau. Bărbatul mai aplica și forța. Soția lui, soția lui, nici nu-i chema, zic, Adiana Nașale, că eu ești nana. Adiana Nașale, să le iau că ai bătut, nu am urmat. Și m-am dus și am văzut că ta era bătut. Dar care ar fi motivul că l-a bătut? De asta nu pot, știu că fost și ori, ei întrebim și acolo, și-o avut, de asta nu. Nu mi-o lămurit. Cam cum o vedeți așa, cu ochii vineți, cam așa atâta vreme era. Care era motivul? De ce o bătea? Da, de ce? Ies duși el la lucru, asta e nana așa lor. Ies duși el la lucru și seara când vine, dacă nu i-a duși câte o garafă de genapă, bătaie. El cu tineu crescut, dat la de domn, stat, și mai mare acasă și... El nu-i prin ești gata și tot. Nu era copilul lui? S-a lui copii, dar i-a crescut statul. Dar de domn i-a crescut. Dar de ce i-a dat la orfelinat? M-au putere să-i crească. Colaboratorii de poliție au reușit să ridice de la fața locului haine de ale fiului răposatului, pe care erau vizibile piete de sânge. De către comisariatul de poliție au fost pornite cauze penale în baza articolului 145 alineatul 2 litera A J, pe faptul omorului cu circumstanțe agravante al cetățeanului Muntean Petru Vasili, anul nașterii 1963, locuitor al satului Găuzeni, raionul Șoldănești. Pe cazul dat este suspectat o rudă apropiată în comiterea infracțiunii. Cauza decesului este cauzarea mai multor lovituri cu un obiect contundent și dur, soldat cu decesul ultimul. După cum am fost informați la Procuratura Raionului, pentru comiterea unor infracțiuni, instituțiile de menținere a ordinii l-ar fi anunțat în căutare pe Ion Albu, feciorul decedatului. Mai avem a menționa că acum 3 ani, la Găuzeni, a mai fost înregistrat un caz când în timpul unei certe feciorul l-a omorât pe taică său. Atunci, pentru a șterge urmele, în taină, tânărul a îngropat corpul părintelui în marginea satului. Actualmente, ucigașul își ispășește pedeapsa.